Salutare băieți, bine v-am găsit la un nou episod de pe acest canal. În episodul de astăzi o să vă prezint unul dintre cele mai frumoase modpack-uri configurate pentru calculatoarele mediu. Modpack-ul nu are NB, dar i-am băgat reshade să se vadă mai frumos și cam așa arată reshade-ul. Mi se pare un reshade destul de interesant. Nu este versiunea finală a modpack-ului pentru că o să mai modific ceva la el, 100% nu o să las așa. O să mai adaug mai multe chestii, dar am zis să-l pun așa la download pentru că vreau să vă întreb pe voi ce v-ar plăcea să vedeți la acest modpack și Bun, hai să dăm drumul la prezentarea modpack-ului. Hai să vă arăt armele /weapon AK. Armele sunt așa albe, frumos, elegant. Bine, nu sunt toate albe, dar /weapon, MP5 și roșii sunt de toate. Ce mai sunt? Weapon, sniper. What the fuck, weapon. A primit sniperul. Sniperul mi se pare foarte interesant și după cum puteți vedea, am băgat să vă pun armele pe spate, adică să nu dispară și să vi le pună pe spate. Mi se pare un mod foarte interesant și chiar îmi place cum se vede cu armele pe spate, chiar e foarte interesant. Bun, la mașini recunosc, n-am vrut să schimb nimic pentru că mi se par foarte interesante mașinile astea, adică mașinile default, și nu voiam să mai adaug ceva gen să vă mănânce resurse din calculator și să vă meargă mai prost, așa că le-am lăsat default. Skin-urile însă mi se pare că am adăugat HD, dar nu sunt sigur, mai trebuie să mă uit odată. Oricum modpack-ul o să-l aveți la download cu skin-uri HD dacă nu le-am băgat eu acum. Bun, hai să vă arăt străzile. Astea sunt străzile. Niște străzi, niște străzi sunt, nici nu știu de unde le-am luat, dar mie îmi plac. Sunt străzi HD, ceva Russian Roads, habar n-am. Mi se par foarte interesante. Ce mai avem? Vegetația am înlocuit-o cu niște copaci albi pentru că am vrut să fie așa tematica mai, nu știu să explic. Așa mi se pare mie că arată mai bine cu copacii ăștia albi în loc de aia verzi. Mi se pare așa mai simplu, mai... Străzile sunt, mi se pare că sunt doar în LV și în LS, dar oricum nu cred că aveți treabă prin SF de ați avea nevoie de străzi. Am adăugat mod de pop and bangs. Am adăugat modul ăsta să vă arate în cât timp explodează mașina asta, puțin să vă arăt. Mai într-o dată. Da, uitați, bam. Explodat. Și aveți mapă pe M. Bam. Mapa asta default pe M. Și pare o mapă destul de bună. Imediat să vă arăt și efectele de sânge, dacă nu cad prin hartă. Aproape. Da, nu pot să vă arăt efectele de sânge, dar mereu când o să vă luați hit o să apară un sânge de la mai calitativ pe ecran. Și mereu când trageți în, nu știu, un băieți și nimeriți, o să vă apară o inimă sus. Bă, nu știu ce mai am să vă prezint. Modpack-ul l-am optimizat cât de bine am putut. Adică nu ar trebui să aveți lag dacă aveți un PC ok. Să zicem să aveți o placă video măcar de 4 GB de VRAM. Nu ar trebui să aveți probleme. Și da, cam asta e modpack-ul. V-am arătat cam tot ce... cam tot ce trebuia. Restul le mai vedeți și voi, vă jucați cu el și vedeți ce am mai băgat în el, că nu vreau să fac video ăsta atât de lung. Vreau să-l fac așa puțin mai scurt și să vă prezint numai modurile importante, gen
skin-uri, ăsta cu armele pe spate, pump and bangs, hood-ul e un hood foarte interesant, l-am luat de pe Stringer, mi se pare un hood foarte frumos, gen și la alea de sus, cred că mi se pare că este hood 5M sau ceva de genul, chiar este foarte interesant și da, cam atât a fost și cu acest episod. Update-urile la acest modpack le veți primi pe Discordul meu, o să vă las acolo un link de invitație pe Discord. Dacă mai vreți alte episoade și alte modpack-uri, vă rog frumos să-mi dați și mie un like, un share și un subscribe și un comentariu cu ce ați vrea să schimb la modpack-ul ăsta, ce ați vrea să adaug și să mă inspirați voi. Bun, eu am fost Radi și ne vedem data viitoare. Salut, băieți!